Sănătoși, voinici, cum mai duceți cu fericirea? Mulțumesc. Nu-mi răspundeți. Nu am timp de răspunsuri. Abia dacă am timp să pun întrebări. Dar îmi place aici. E cald. E frumos și atâta lumină încât crește iarba. Iar fata aceea, iată, se uită la mine cu sufletul. Nu, dragă, nu te deranja să mă iubești. O cafea neagră voi servi totuși. E cu mâna ta. Îmi place că tu știi să o faci. Bună seara și seara. Mulțumesc pentru că mi-ați permis încă o dată să vă putreier prin suflet, prin cântecul meu. Cu părere de rău că maestrul Iosebi Ștefănescu nu este alături de noi, eu cred că dacă fiecare o să pună un gând bun acolo care să meargă la Dumnezeu, o să-i fie bine. Are nevoie de asta. O să facem acest spectacol. Ca și când Eusebiu ar fi aici cu noi și, de fapt, și este aici cu noi, prin poemele lui, prin spiritul lui și prin gândul de la București. Acest om,
În fiecare după amiază, azi, ieri, alaltăieri, stă cu ochii ațintiți pe o flacără. Aseară, pe trepte, când eram, când urcam, s-a împiedicat de mine și mi-a spus: trupul moare, apa se tulbură, sufletul șovăie și vântul uită. Numai flacăra nu se schimbă niciodată. Apoi mi-a spus: știți, eu am iubit o femeie care poate a plecat în lumea de jos. Nu de aceea sunt atât de pustit. Încerc să mă țin cu mâna de o flacără, pentru că flacăra nu se schimbă niciodată. Apoi mi-a spus povestea lui. Când eram copil, mă chinuiau copacii. De ce zâmbiți? Vă gândiți poate la primăvara aceea care nu știe ce-i mila de copii? Îmi plăceau foarte mult frunzele verzi. Dacă am învățat carte, e pentru că sugativa de pe banca mea era întotdeauna verde. Mi-aduc aminte, avem 16 ani. Printre bărci, năvoade aruncate pe plajă, am auzit o voce. O voce care mă chema. Mi-am aplecat urechea pe nisip, dar vocea a tăcut. Doar o stea căzătoare. Parcă vedeam pentru prima dată o stea căzătoare. A doua zi, o călătorie s-a închis și s-a deschis în gândul meu ca o carte cu poze. A treia zi, am cunoscut o fată. O chema Bilio sau Vaso. Cred că Vaso. Mi-aduc aminte, avea o casă albă cu nuc în curte și o mamă în fereastră cu ochii croșetați în andrele. Ea m-a făcut să uit mare. Într-o dimineață, în fața casei albe, am găsit un lucior sfărâmat. Fata a ieșit din casă despletită, îmbrăcată într-o rochie neagră, cu ochii înroșiți de plâns. Mi-a strigat. A murit. A murit fiindcă n-am găsit cocoș negru să zidesc la temelie. Unde să aflu cocoș negru? La noi numai turme albe. La noi și păsările se vând la piață fără pene. Nu mi-am închipuit niciodată durerea să arate astfel. În noaptea aceea m-am îmbarcat pe corabia lui Alneferis. Am călătorit mult timp. De atunci nopțile mele albe, amestecate cu spuma albă a mării, aveam un vis ciudat ca o vedenie. Un măslin bătrân care plânge. Îmi plăcea să privesc marea și să cânt dragostea mea cu păr negru și buze roșii. Într-o dimineață am văzut minarete. Capitanul mi-a spus: astăzi mergem la femei. Așa am cunoscut femeile care n-au decât ciorapi. Mi-aduc aminte, era o casă albă cu nuc în curte și zidul împrejmuit cu sticle colorate. Acolo am cunoscut o fată. Chema Bilio? Sau Vaso? Cred că Vaso. Mi-a spus: m-au vândut la 16 ani pentru un pumn de parale. Un șanț cânta: în timpul vieții mele. I-am spus: fato, ai grijă de ulciorul tău să nu-l spargi. E viața ta. Și șanțul acela care cânta: în timpul vieții mele. De atunci am văzut multe priveliști noi. Mi-aduc aminte, pe o insulă părăsită într-un templu pustiu, am văzut doi tineri. Pe el îl chema Jim. Pe ea o chema Bilio sau Vaso. Cred că Vaso. S-au sărutat. De atunci ea a devenit pentru mine o icoană. Să trăiască cineva măcar atât. Știți? Eu am iubit o femeie care poate a plecat în lumea de jos. Nu de aceea sunt atât de pustit. Încerc să mă țin cu mâna de o flacără. Pentru că flacăra
nu se schimbă niciodată. Thank you.
Acestea. De ce ne trebuiau remușcări pentru a învăța să iubim? De ce trebuiau toate acestea? De ce? Da? Trebuiau. Trebuiau poate. Trebuia poate să fim mai întâi vinovați pentru a învăța să iubim. Trebuia să greșim pentru a cunoaște sfârșitul greșelii și poate numai cei ce au fost la Troia au dreptul să spună că știu totul despre iubire și țară. Nimeni nu va cunoaște vreodată mai bine ca noi ce înseamnă iubirea, pentru că nimeni n-a pierdut-o și n-a visat-o ca noi. Pentru că nimeni n-a trebuit să tacă mai dureros decât noi, cu speranța că într-o zi vom striga, iată țărmul! Și iarăși, cerul așa cum îl știu, strălucind după ploaie, și mă întreb, poate pentru ultima oară, de ce trebuiau toate acestea pe care nu le mai pot răscumpăra decât iubind și mai mult țărmul? Țărmul pe care stau și visez că voi ajunge într-o zi. Și mai ales, de ce suntem noi vinovați că toate acestea au fost? Când eu n-am vrut decât să rămân credincios. Când noi n-am vrut decât să fim asemenea păsărilor cărora nu le pasă nici de zei, nici de timp.